Salutare gamer și gamerții, am revenit cu episodul 3 din Minecraft în română, cu mine, Coco. Am încercat odată să filmez episodul 3, dar n-am putut. Am început să fac o mină aici, încă n-am terminat. Am terminat casa cu sticlă roșie, niște ferme acolo, o fermă de fapt. Așa. Mergem jos. Și încercăm să terminăm mina și episodul acesta. Este blocat la 60, nu, la 50 de frame-uri este blocat. 50 de frame-uri am. The fuck is this? Ce naipă? O, da. Da, tu te dracu. De acasă, acasă, am zis acasă, mă, acasă, mă, acasă. Și ți acasă. Și acasă. Așa, ia să vedem noi nimic. Mergem înapoi și luăm ironul acela. Stai să vedem unde este. Aici este. Așa, ironul. Și călul. Că avem nevoie pentru torțe. Dar sper să mă aud tare și clar și tot așa. Să nu dai tu un mine. Poc, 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 poc. Așa. S-ar putea că mi-au cașul de la toți ăștia. Ce sneaky stătea băiatul. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Cred că o să fac un jumbușluc și am ajuns jos. Du-te, mă, acasă. Ești acasă. Ești acasă, am zis, acasă ești. Care? Tu ești acasă, mă, ești acasă. Hai că-s mort. Smort. Da. Deci. O ieșit acasă și eu am ieșit tot acasă și tot așa. Mamă, ce mă enervează ăștia. Nu mi-au nimic la mine. Uite, mă, că aveam niște... Așa... Bun. Sunt și asta la noi. Patul o să le iau cu mine. Și îl bag în casă. Și încercăm de data asta să nu mai fim deranjați. Fuck. Oh my god. Sper să nu mor. Așa, bun. Uite, mai era pe aici. Eu încerc să ajung la nivelul 10. Și se pare că nu pot. Dau tot de niște cave-uri. Mie iau niște piatră. Da. Oh, fuck it. Da, bine, asta e bine că am găsit iron. Și așa. Așa. Toate episoadele 1, episodul 1, 2, 3 au fost filmate în aceea zi. Deci îmi cer scuze că nu am mai făcut nimic pe ele și na. Așa, gata. Deci, dăm drum. Te rog să nu mai fie niciun cave. Bun. Îmi place ironul. E bun, e bun, e bun. Fac o armură, nu. Armuri, ceva. Tot merg. Ai ce torță. Așa. Nivelul 24, 3. Așa, și tot țăpăm și am mai dat de iron. Hai că-mi place, mă. Mă, e bine. Am văzut că mulți vă lăsați de 1.7.2 că sunt greu de găsit nu rivainele, doamne. Astea biomurile noi și toate celelalte. Bă. Așa. Am văzut că toți se lasă că nu găsesc biomurile și e greu, oricum și eu știu asta, e foarte greu să găsești niște baieri.
De exemplu, ați văzut ce seed-am eu. Cred că suntem doar pe insulă, știți? Și e nașpa treaba asta. Dar, na, stai, cercăm altă dată și tot. Și mă rog. Așa, încerc și eu să construiesc ceva, dar mai întâi să găsesc și eu ceva. Dacă găsesc off-camera diamante, le las și când filmez, când e de filmat episodul 4, vin și le iau. Dar văd că deja mi se termină pickaxe-ul și așa că trebuie să mergem până sus. Am dat de lav. What the fuck? Cât ocean. Ocean de lav. Tot se lasă de 1.7.2. V-am spus de ce și îi cred, este foarte greu de găsit, sunt foarte greu de găsit biome-uri, dar eu dacă tot am început, ce cu atare este pe aici, what the fuck? Eu dacă am început cu această versiune de Minecraft, aș vrea să, nu că aș vrea să termin, dar dacă e ceva mă mut, nu-i problemă de asta. Pentru mine e tot una, e ușor de făcut. Bine că pe celălalt am și șanse multe să găsești diamante și, mă rog, nu e numai de diamante, dar mamă, ce era să pic în lavă. Așa. Trebuie să fac scara și nu cred că o să reușesc până sus să termin scara, deja am rămas fără și kill. Mi-am dat kill deoarece unde sunt? Văd casa. Așa. Haideți după lemn dacă tot mai am, nu. 37 de iron, perfect. Îmi fac o armură de iron full și na. Uitați, vedeți, în partea aia nu este nimic, sunt doar pe 2 insule și cred că voi schimba și o versiune. Chiar dacă mai înainte am spus că nu o voi face, că mă mai gândesc dacă fac. Și m-am gândit mai bine, sunt doar 3 insule aici. Asta este. Nu că n-am resurse, uitați, am copaci peste tot, dar vreau să explorez, vreau să găsesc ceva frumos, ceva, știți? Piramide, village-uri, porci am găsit, în sfârșit, ceea ce căutam. Iarăși papagalul meu se trezește să țipe pe aici. Sau cred că mă mai gândesc. O să mai explorez eu camera pe aici și văd, îmi gândesc dacă o schimb sau nu. Dacă o schimb, tot aceleași chestii vor rămâne pe ea, dar na. Să ajung înapoi. Ușa este în partea aia altă. Știți, în spatele fermei. Văd că începe să crească și ferma mea de wheat. Nu înțeleg de ce. Mereu la începutul tuturor videourilor vorbesc tare și pe la mijloc, pe la sfârșit încep să vorbesc încet. Nu înțeleg treaba asta. Mă pot concentra. 4. Rutan flash, nu. Asta e perfect. Uite 3 aici. 39.
începem să facem scări până jos. 33 și cred că o să-mi ajungă. Ok. Da, bine frate, mai 3 scări. 39, nu mi-ajung, vin, mai mi-au și asta e. Du-te-mă de acasă. Nu știu dacă vreau să folosesc texture pack-uri, dar am două, am Libby Photorealistic și Faintful and Venom. Hai să folosim Venomul. Wow. Deci rămânem cu Venom. And Venom. Bă, what the fuck. Și acum e rău. Perfect. Și de aici începem. Nu. Așa. Terminăm și noi cu scările și mai mergem la minat. Mergem mai întâi să facem un pickaxe, că am uitat să-mi fac atunci. Vedem noi aici ce textură și-au tras topoarele, lăpețile și săbile noastre. Ușile, da, și fiți atenți, aici este mânerul la ușă, partea asta la altă este aici, deci vă dați seama, da. Sunt multe bug-uri, astea le-am primit, așa. Fac armura, cască, papuci, pantaloni și chestplate. Pac. Așa, astea lăsăm aici. Luăm bețe, jumătate stac de lemn. Luăm astea aici cu noi. Așa. Facem un pickaxe. Să uitați ce textură are. Este ca în Faintful, dar vine mult mai frumoasă. Așa, până coborâm, ne uităm și la ceas. Vedem cât este ceasul. Așa. Este 11:33. Nu noaptea. Fiți sigur de asta, că eu nu stau noaptea și filmez ca disperat. Deci dacă aici este lavă, mergem în partea ailaltă. Așa, mergem în partea asta. Găsim ceva, nu, asta este. Suntem la 207. Scadem, mergem până la 156 și oprim videoul. 156 sau mergem până, văd eu până când. Așa, și vedem și de câte minute așa. Episodul 4 o să fie filmat mâine, când o să apară și episodul 2, Redstone perfect. Spun torțe să ne vadă fanii mei, care sunt 12 și sunt bun, like a boss. Așa, eu nu fac YouTube pentru bani, sau da. Deci dacă o să am mai mulți subscribers și o să-mi primesc și eu ceva, o să-mi pun tot pe calculator ca să pot să fac mai multe jocuri. O să fac mai multe jocuri în timp. O să încercăm să terminăm multe jocuri, știți voi, și na, bine. Că l-am găsit, trebuie să vă pun unde merge. Eu vorbesc încet, că așa este, așa pot eu vorbi, nu știu,
pot vorbi și mai tare, și mai încet, foarte încet și potrivit, dar văd că acum trebuie să plec și eu la școală și când vin acasă trebuie să mă apuc de treabă, trebuie să fac ceva pentru școală și vai de capul meu. Am multe chestii de făcut, dar nu. Mie îmi place că mouse-ul meu nu se aude, nici tastatura când dau space. Cum v-am spus, merg, caut și eu nu o să mai filmez niciun episod, o să le postez pe acestea și văd, explorez pe aici, prin împrejurul casei, peste tot, să văd ce este pe mapa aceasta. Dacă sunt insule, o să mă schimb. Deci în episodul 4 o să mă decid. O să vedeți și voi dacă... deci mai stau până mi se termină pickaxe. F3H F3H. Mai am 60 de blocuri. În episodul 4 o să vedeți voi dacă rămân pe mapa asta sau mă mut, dar în cel mai rău caz o să mă mut pe altă mapă, pe 1.6.4, că tot se lasă de 1.7.2. Cum v-am spus, nu se găsesc așa ușor biomurile, deșerturile sunt departe. Asta sunt munți. Uitați că am găsit și primele noastre diamante și să vedem câte sunt. Acum am luat 2, 3, 4 diamante. Perfect pentru un enchant, mid-table. Și da, mergem până sus. Cât mai am? Mai am 4 blocuri. Hai să ne sap și pe astea 4. Gata. Punem o torță. Cam atât a fost și pentru astăzi, episodul 3. Am fost Coco Gaming și în episodul 4 vedem noi pe ce mapă suntem. Până data viitoare, eu vă spun pa, nu uitați să-mi dați like, comment, subscribe și ciao!